Bună ziua, mă numesc Lunca Atila, sunt director de vânzări de la firma WikiWiki Management. Suntem producătorii dronelor ADT, producem dronele de agricultură de 3 ani și am ajuns la o nouă era a dronelor de agricultură, care am ajuns la 50 de litri. Momentan producem toate dronele în Târgu Mureș și urmează să scoatem și alte modele noi care o să apară în piață. Momentan suntem în Serbia, la Expo Novi Sad, întâmpinăm clienții interesați pentru dronele agricultură, pentru pulverizare. Momentan avem dronele de 50 și 20 de litri care necesită o folosire foarte ușoară. Așteptăm pe toată lumea. Pentru interes aveți site-ul nostru care se poate vedea. Puteți vedea detaliile pe www.apiadrones.com. Bună ziua, numele meu este Marin Grigoraș Dan și reprezint firma Agent Trade cu sediu în București. Participăm în standul României la Târgul de Agricultură de la Novi Sad, unde prezentăm o gamă de produse marca AGT, toate asamblate în România. Din portofoliul nostru fac parte generatoare de curent, motosape, motopumpe, motocultoare, motocositori, mașini de tuns gazon. În urma participării la acest târg, sperăm să deschidem o nouă piață în Serbia. Bună ziua, mă numesc Custura Elena și reprezint societatea Iuriaghi în cadrul expoziției de agricultură de la Novi Sad. Firma vine în ajutorul agricultorilor cu o gamă largă de utilaje agricole. În această gamă se numără selectoarele aerodinamice, calibratoarele de diferite capacități, de la cea mai mică până la cea mai mare. De asemenea, suntem producători de site cu o nouă configurație ce se pot dota pe orice tip de selector. Noi aici, în Novi Sad, am descoperit o nouă piață de desfacere și clienți ce și-au arătat un mare interes asupra utilajelor noastre. Numele meu este Sorin Moleșac și sunt directorul general al companiei Mecanica Ceaclău S.A. Suntem o companie cu o tradiție de peste 100 de ani în producția utilajelor agricole și în fabrica noastră de la Piatra Neamț proiectăm și producem toată gama de utilaje necesare unei ferme, respectiv utilaje pentru pregătirea patului germinativ, utilaje pentru semănat și utilaje pentru întreținerea culturilor. Ca și prezență, nu există fermă în România, cred, care să nu fi lucrat sau care să nu aibă în momentul de față un utilaj fabricat în Mecanica Ceaclău, iar obiectivul nostru este și acela de a ieși din granițele țării și a încerca să oferim produsele noastre care, menționez, au un raport calitate de preț foarte, foarte bun și în afara țării, motiv pentru care suntem prezenți și astăzi la Târgul Internațional de la Novi Sad din Serbia. Bună ziua, mă numesc Gogu Lucian și sunt director de vânzări în cadrul companiei Pop Industrie din Slatina, județul România. Compania Pop Industrie se ocupă cu producția de remorci auto, containere modulare și corturi. În urmă cu câțiva ani am început dezvoltarea unui nou departament, Repo Agri, departament care se ocupă cu producția și comercializarea de remorci agricole. Remorcile agricole pe care le producem au o capacitate utilă între 1,5 și 22 de tone. Sunt remorci cu o axă, cu 2 axe și 2 axe tandem. Am reușit să obținem și omologarea pentru aceste remorci, astfel dorind să pătrundem pe piața externă. Am venit aici la târgul din Novi Sad în dorința de a ne prezenta remorcile agricole, de a reuși să cunoaștem cât mai mulți fermieri și dealeri de utilaje agricole din zonă și dorim ca pe viitor să reușim să ajungem cu remorcile produse de către Pop Industrie și pe piața din Serbia. Bună ziua! Mă numesc Miroslav Mitrovici
și sunt reprezentantul firmei CBN Agrotech din București, România. Firma noastră se ocupă cu producție de silotermometrie și suntem de prima oară în acest târg în Novi Sad, Serbia. Suntem foarte bucuroși din cauza că am reușit să facem câteva contacte noi și cu mare drag o să revenim și anul viitor sau anii viitor în caz în care o să fim reprezentanți la acest târg. Sper că și restul de colegi care împreună cu ajutorul de Guvernul României și Camerei de Comerț o să fiu mulțumiți și cu cel mai mare număr de companii să ne arătăm în cel mai bună lumină pe acest piață din Serbia. Bună ziua! Sunt Luminița Rusu, marketing manager la Mefin Sinaia. Mefin Sinaia este unul din cei mai mari producători de echipamente de injecție diesel din lume. Aplicațiile produselor Mefin sunt în principal tractoarele agricole, dar și camioane și în proporție mai mică autovehiculele. Participarea Mefin la Novi Sad Agriculture Fair este importantă, întrucât în anii anteriori Mefin a livrat pompe de injecție pentru prim montaj la producătorii de motoare și tractoare agricole din Serbia, Imetet și Racovița, Beograd. Prin participarea Mefin la Novi Sad Agriculture Fair, sperăm să întărim relațiile de afaceri cu partenerii noștri din această zonă și să extindem vânzările și portofoliul de clienți în țările limitrofe. Mă numesc Iulian Păvăloiu, sunt director executiv în cadrul ProInvest Group România SRL din Pașcani. Grupul nostru de firme produce în exclusivitate produse din oțel. Cifra de afaceri este aproximativ 60 de milioane de euro, cu 500-510 angajați. Cam 60% din cifra de afaceri reprezintă produse care se adresează industriei de construcții, iar 40% părții de industrie, produse de inginerie și de industrie. Suntem prezenți la târg cu două divizii, Cromest, care se ocupă de producere bare cromate pentru industria hidraulică, și Scudas, care se ocupă cu prelucrări mecanice, componente mecanice, scule, porscule și alte soluții la temă. Până acum am avut cel puțin 3 contacte, deci credem că vom ajunge la o cifră de afaceri în jur de $500.000, 1 milion de euro pe an cu Serbia, Muntenegru, Croația, Slovenia.